Consiliul Județean Argeș încă mai speră să atragă fonduri pe ordonanța 7 de reacordare a comunelor la apă și canalizare și asta pentru că banii necesari pentru continuarea lucrărilor deja începute nu sunt deloc puțini. Așa cum știți, avem 46 de lucrări în județ începute, în speranța că cel puțin cele care mai au nevoie de între 2 și 4 miliarde ca să fie terminate, măcar banii aceștia să-i primim, să terminăm o parte din aceste investiții. În orice caz, suma nu este încurajatoare, reprezintă cam o treime din ceea ce înseamnă strictul necesar. Vorbesc strictul necesar, însemnează că numai lucrările care ar trebui să fie de la 50% în sus terminate, ne-ar trebui la nivelul județului aproximativ 200 de miliarde. Președintele Consiliului Județean crede că din banii necesari nu se vor primi în Argeș decât un sfert, adică 50 de miliarde. În aceste condiții, doar lucrările care au fost realizate mai mult de jumătate vor primi finanțări pentru a se finaliza în acest an, restul stând la rând pentru anul viitor. Cu toate acestea, o investiție va porni în luna iunie 2010 și anume asfaltarea drumului spre Mioveni. În iunie să înceapă această lucrare 4,2 km de drum național, inclusiv podul până la uzina Dacia. E o investiție de aproape 8,5 milioane de euro. Să sperăm că vom reuși să vedem și acest lucru început și atunci o parte din drumul național 73 va intra în lucru până la varianta de la podul peste râul Târgului.